Salutare tuturor, eu sunt Mircea și iar în acest videoclip o să fac un giveaway. Un giveaway cu contul premium de Minecraft. V-am anunțat din episodul al doilea cu Agario, bine, primul episod din Agario. Și da, o să fac un concurs. O să vă las și aici contul meu de Skype. Și da, acesta va fi un concurs, vă las contul meu de Skype cu numele de Skype, îmi cereți prietenia și îmi lăsați un nume, o să lăsați în chat numele vostru și că doriți un premium. Și din toate cele de prietenie, s-ar putea să am vreo 2-3, o să aleg dintre ele, o să aleg 3 dintre ele. Și la fiecare o să dau un cod premium de Minecraft. Și cam asta a fost tot. Ne vedem în videoclipul următor. Bye bye.